Cele 10 porunci de Corinne McKenzie. Dumnezeu l-a chemat pe Moise pe vârful muntelui Sinai. Acolo, el i-a dat 10 porunci pe care poporul să le urmeze. Poruncile erau scrise de Dumnezeu pe 2 plăci mari din piatră. Poruncile s-au rezumat astfel: să-L iubești pe Dumnezeu cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta și cu tot cugetul tău, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și noi ar trebui să împlinim aceste porunci. Găsești povestirea în Exodul, capitolul 20, versetele 1-17.